Viceprimarul Sucevei Lucian Harșovski a scris pe contul său de Facebook că prefectura Suceava a comis un abuz pentru că i-a plătit pe cei aproape 4.000 de membri ai comisiilor de votare din județ pentru doar 3 zile de muncă și nu pentru 5, așa cum a fost făcut pontajul. Mai exact, 3.913 membri ai secțiilor de votare au fost pontați de către președinții secțiilor pentru 5 zile de muncă, conform actelor depuse la prefectura Suceava și, surpriză, de aici au fost remunerați doar pentru 3 zile. Este inadmisibilă această situație, a arătat Lucian Harșovski. În loc să primească 460 de lei, fiecare membru a primit doar 280 de lei, situație care ar putea să-i determine pe unii dintre cei care au făcut parte din comisii să nu mai participe la procesul electoral în cel de-al doilea tur al alegerilor. Preocuparea mea privitoare la aceste alegeri este ca acestea să se desfășoare în condiții de totală corectitudine, legalitate și neutralitate. Ceea ce s-a întâmplat la Suceava zilele acestea este ceva de speriat, ca să nu spun total ilegal, a mai transmis Lucian Harșovski. Pe de altă parte, prefectul Mirela Adomnicăi a explicat că instituția a decontat doar 3 zile pentru că nu au fost corelate documentele justificative. În primul rând, documentul în baza căruia se atestă calitatea de membru în biroul secției de votare este procesul verbal întocmite către biroul electoral județean pe baza comunicării făcute de către președinții secțiilor de votare. În ceea ce privește biroul electoral județean Suceava, având în vedere modificările survenite în componența birourilor secțiilor de votare din data de 30 octombrie până inclusiv pe 9 noiembrie, au decis ca pe data de 8 noiembrie, cu două zile înainte de alegeri, să comunice către toți președinții secțiilor de votare un proces verbal cu acea componență finală pentru birourile secțiilor de votare, astfel încât pe data de 11 noiembrie, când s-au prezentat președinții secțiilor de votare pentru a ridica sumele din contabilitatea instituției prefectului, au venit cu cele două documente în baza cărora noi facem plata. Pontajul, întocmit pentru 5 zile, și procesul verbal cu componența biroului secțiilor de votare, datat 8 noiembrie. Astfel încât am putut plăti doar 3 zile după cum rezultat din procesul verbal. Mirela Adomnică îi susține că va încerca să caute soluții pentru a-i mulțumi pe membrii comisiilor de vot. Cel mai probabil nemulțumiții vor primi diferența de bani după al doilea tur al alegerilor. Iar acum verificăm istoria componenței birourilor secțiilor de votare, iar în ceea ce privește plata finală pentru prestația acestor membri, o vom regla pe data de 25 noiembrie, când vom plăti și al doilea tur și inclusiv diferența acolo unde se cuvine, dar ceea ce vreau să subliniez este că plățile pe care le facem doar în condiții de legalitate și cu documente justificative contabile în ceea ce privește sumele pe care le achităm, iar pe de altă parte nici o persoană, membru într-o secție de votare nu va fi prejudiciată și pe 25 noiembrie va încasa inclusiv diferențele pe care nu le-am putut achita acum pentru că n-am avut documente justificative corelate. Lucian Harșovski a explicat că președinții și locțiitorii comisiilor de vot au fost plătiți pentru 5 zile în baza proceselor verbale încheiate pe data de 8 noiembrie, adică exact aceleași documente în baza cărora au fost plătiți și membrii comisiilor de vot. Diferența este că președinții și locțiitorii au fost plătiți direct de autoritatea electorală permanentă, iar membrii comisiilor de vot de prefectură. În majoritatea județelor din țară, cei care au făcut parte din comisiile de votare au primit banii pentru 5 zile de muncă.